Dr. Diana Cimpoișu, medicul șef UPUS Murt, Spitalul Clinic Județean de Urgență Sfântul Spiridon Iași și șeful cursului de medicină de urgență în cadrul Universității de Medicină și Farmacie Grigore de Popa Iași. Noi facem în cadrul pregătirii universitare și postuniversitare cursurile de medicină de urgență și, evident, stagiile de medicină de urgență și cele de prim ajutor, abilități în manopere medicale, începând cu studenții din anul 1 și continuăm cu cei de anul 4. De asemenea, desfășurăm o serie de activități extracurriculare în care pregătirea pentru intervenție în cazul accidentelor rutiere este unul din subiectele favorite al studenților, atât în pregătirea conform curiculei universitare, dar și în toate activitățile extracurriculare pe care ei le desfășoară. În proiectele pe care le desfășurăm ne adresăm cu noțiuni de prim ajutor și resuscitare cardiopulmonară și elevilor, începând de la clasele primare, mergând până la cei de liceu și am avut chiar și intervenții la copiii de vârstă preșcolară. Mă refer la intervenții în scop educațional, în scop de formare. În practica medicală, noi intervenim la accidente rutiere atât în județul Iași, cât și prin rolul nostru de coordonator regional, mă refer la SMURD Iași, în toate județele Moldovei și chiar în intervențiile aeriene cu elicopterul medical și în Republica Moldova. Evident, știm că mortalitatea în accidentele rutiere, din păcate, este la cel mai înalt nivel în România față de toate țările europene. Asta este un lucru care nu ne bucură, ne îngrijorează și pentru care de mulți ani încercăm să facem ceva. Participăm cât putem la educația rutieră, pe care o face în primul rând școala pentru elevii începând de la clasele primare și mergând până la cei de liceu. O face Inspectoratul Județean de Poliție prin acțiuni în zile festive, în zile speciale, dar și prin acțiuni în curicula obișnuită a elevilor. Iar noi adăugăm, pe lângă informațiile ținând de trafic, de semnele de circulație, de pericolele pe care le pot întâlni elevii în parcursul vieții lor, atât școlar cât și extrașcolar, noi adăugăm partea de element medical, atât în ideea prevenției, cât și în ideea intervenției de prim ajutor pentru situația producerii unui accident rutier. Educația rutieră este un element de educație absolut obligatoriu. Îmi amintesc în vremea dinainte de Revoluție, în care noi eram elevi și în care aveam aceste ore de educație rutieră absolut obligatorii. Informația ajunge acum la elevi pe multiple căi. Nu e vorba doar de informația pe care o primesc în școală atunci când se întâlnesc cu un profesor care le explică elemente din educația rutieră sau se întâlnesc cu un polițist care le explică aceste elemente, dar sunt și informații pe care le găsesc în toate mediile online, în toate mediile digitale cu care ei sunt atât de obișnuiți. Ceea ce contează este, în primul rând, conștientizarea pericolului pe care un accident rutier îl implică și mai ales a consecințelor unui astfel de accident rutier. Există, cred eu, în tot ce înseamnă mass media, televiziune, informații pe mediul online, niște elemente care creează un adevăr parțial. Și asta pornește de la foarte multe filme de acțiune, de la foarte multe postări, în care victimele accidentului rutier au o evoluție spectaculos favorabilă. Unii chiar sunt implicați în accidente foarte severe,
după care își revin foarte, foarte repede. Și e vorba mai ales de eroii filmelor polițiste, eroii filmelor de acțiune. Sunt convinsă că în mintea unui copil această idee apare destul de importantă și pare că, deși sunt supuși unor situații extrem de severe, eroii respectivi se trezesc foarte repede și reiau foarte repede activitatea normală, sunt din nou foarte puternici și foarte activi. În realitate lucrurile nu se întâmplă așa. Accidentele rutiere la care noi intervenim sunt urmate de consecințe foarte severe. Sunt pietoni loviți de mașini, sunt copii care se află în mașini implicate în accidente rutiere, sunt foarte multe situații cu autovehicule obișnuite, mașina familiei sau cu autobuze, microbuze, în care copiii aflați acolo sunt implicați în accidente și evoluția lor de la prima intervenție este una foarte severă, cu stare de comă, cu politraumă, cu sângerări importante. Sunt și cazuri în care lucrurile astea nu mai sunt posibile, în care un copil poate rămâne cu dizabilități foarte severe, poate rămâne în scaun cu rotile, nu se mai poate mișca, nu se mai poate juca toată viața lui, nu mai poate uneori să-și revină dintr-o stare de comă cu un traumatism craniocerebral sever, rămâne într-un pat de spital, conectat la aparate, luni, poate chiar ani, cu o familie disperată care încearcă să facă tot ce se poate pentru copilul respectiv și să-și recapete starea de conștiință, posibilitatea de a se mișca, de a mânca, de a se juca. La lucrurile astea tragice trebuie să ne gândim. Trebuie să ne gândim de asemenea că există foarte multe accidente rutiere în care copiii implicați decedează și pur și simplu ei nu mai există în familia respectivă, lasă un gol imens în familie, în școală, în toată comunitatea care până cu câteva minute înainte i-a iubit, i-a considerat niște copii fericiți și iată acum în urma unui accident rutier pot să nu mai fie. Colaborăm cu mai multe ONG-uri în activitățile de prevenție. Există un ONG care se ocupă de familiile victimelor accidentelor rutiere sau chiar de victime atunci când ele rămân cu dizabilități, cu handicap sever post-accident rutier. Trebuie să recunoaștem că și stresul emoțional este uneori foarte important și un astfel de copil și familia lui poate suferi toată viața după ce a avut un accident. Să zicem că se poate mișca normal, poate vorbi normal, dar trauma emoțională prin care a trăit este una care îl urmărește o vreme îndelungată sau poate chiar toată viața. Noi răspundem invitațiilor școlilor atunci când am fost solicitați să le prezentăm copiilor despre ce este vorba în un accident rutier. Îi învățăm de asemenea cum să reacționeze, în primul rând apelul la 112, cele 3 situații în care pot interveni să salveze pe cineva și celelalte situații în care este bine doar să protejăm victima și să nu facem mișcări, să nu o mișcăm, ci să anunțăm 112 pentru că o intervenție din exterior a unor oameni care nu au pregătire medicală sau paramedicală de prim ajutor poate duce la agravarea unor leziuni, cum poate fi o leziune de coloană cervicală. Încercăm să explicăm care sunt situațiile și care este limita intervenției unor neprofesioniști, dar în același timp persoane care doresc să acorde primul ajutor în cazul accidentelor rutiere și ce pot face și ce nu e bine să facă. Am început foarte multe proiecte de resuscitare cardiopulmonară în școli. Acum am ajuns la nivelul unei colaborări prin protocol cu Inspectoratul Școlar Județean, care s-a tradus recent în începerea unor cursuri chiar pentru inspectorii școlari. Vom continua cu profesorii
evident vom continua activitățile cu elevii. Ce ar fi necesar? Ar fi necesară o echipă mai mare care să poată fi dedicată acestor activități. E nevoie și de ceva logistică, pentru că folosind manechine care simulează corpul uman, persoane cu cât mai multe funcții și care sunt puse în anumite situații, de exemplu, sunt așezate într-o mașină sau simulează pietonul care este lovit de mașină, pot crea o imagine corectă despre ceea ce se întâmplă și cum putem interveni. E nevoie de informații scrise. Am reușit să facem un manual de prim ajutor în care vorbim și despre situația de traumă și despre situația de stop cardiac și despre alte situații care necesită prim ajutor medical. Sper să reușim să continuăm proiectele pe care le-am început, care nu țin doar de noi ca echipă medicală a UPUS Murdia sau noi echipă de formatori, de profesori, de traineri în cadrul Universității de Medicină și Farmacie Grigore de Popa Iași, ci țin de posibilitățile noastre de colaborare cu foarte multe instituții. Pe lângă poliție, Inspectoratul pentru Situații de Urgență, Crucea Roșie, au existat și colaborări cu jandarmeria, colaborări cu primăria, în primul rând primăria municipiului Iași, dar e nevoie de mai multă implicare. Din când în când, când se petrec drame în societate, când mass media este centrată pe cazuri dramatice, în clipa aia parcă mai multe forțe se activează. În mod obișnuit, lumea consideră că accidentele rutiere sunt ceva ce nu-i privește pe un anumit om, nu-i privesc pe fiecare dintre cetățeni. Doar atunci când se întâmplă, apare marea dramă și oamenii încep să-și pună întrebări și vor să facă ceva. Educația este o modalitate de a scădea intervenția accidentelor rutiere și educația mai trebuie să mai aibă o componentă, conștientizarea situațiilor de risc. Tinerii trebuie să învețe că atunci când consumă alcool, au un risc mare de a face un accident, atât în calitate de conducători auto, de participanți la trafic într-o mașină, dar și de participanți la trafic în calitate de pietoni. Lucrurile astea trebuie să fie iarăși oferite ca informație în acțiunile de învățare, să știe orice copil că atunci când bei nu e voie să te urci la volan pentru că îți poți pierde viața sau poți face ca viața altcuiva să se sfârșească din greșeala ta, care poate fi una extrem de gravă. Mulți se bazează pe faptul că s-a întâmplat și toate au mers bine. Nu am accidentat pe nimeni, nu m-am accidentat eu, n-a aflat mama, n-a aflat tata, n-a aflat dirigentele. Lucrurile astea se pot întâmpla și reprezintă elemente de faimă, să zicem, între adolescenți, elemente de supraevaluare a puterilor proprii. În schimb, în viață se întâmplă câteodată lucruri dramatice în care oamenii mor, în care copiii mor și atunci nu mai poți zice, mie nu mi se întâmplă, mie nu mi se poate întâmpla. Ăla e momentul adevărului și momentul dramatic în care ai vrea să schimbi ceva și nu mai poți schimba. De aceea lucrurile trebuie făcute în varianta de prevenție și de învățare.